Bună, dragilor! Bine vă regăsesc pe podcastul Acum Înțeleg, cel care se numea înainte Learn Romanian Podcast. Astăzi vreau să vorbesc despre 3 expresii moldovenești. Da, am observat în jurul meu, în zona Moldovei, mai exact în Bacău și Neamț, 3 expresii pe care le-am auzit aici, adică se folosesc frecvent aici. E posibil să fie și în alte zone ale României, dar eu le-am auzit frecvent în zona asta. Dacă voi ați auzit aceste 3 expresii în alte zone, în alte județe, vă rog să scrieți în comentarii. Bine? Vorbesc de zona Moldovei din România. Cum am spus, județele Bacău și Neamț, ok? Bine. Hai să începem cu prima expresie moldovenească. Poate să facă borș. Borș este un fel de supă acră care se mănâncă în Moldova. Poate să facă borș este o expresie idiomatică, populară, mai ales în această zonă și exprimă o nepăsare, o indiferență totală față de ceva sau cineva. Și găsim un echivalent în limba română în expresii colocviale de genul treaba lui, treaba ei sau n-am treabă. Sau poți să mai spui nu mă interesează deloc sau să facă ce vrea. Sau am mai auzit și chestia asta, poate să cânte și la tobe că mie tot nu-mi pasă. Cam astea ar fi echivalentele acestei expresii. Poate să facă borș, dar poate să facă borș. Se poate folosi cu sau fără această conjuncție dar. Și expresia asta conține un fel de umor și ironie care pot fi tipice moldovenești. Poate să facă borș, înseamnă că persoana respectivă poate face orice, inclusiv ceva foarte banal, care este complet lipsit de importanță, cum ar fi să gătească borș și tot nu contează pentru cel care spune, care folosește această expresie sau pentru vorbitor. Da? Să vă dau câteva exemple concrete ca să înțelegeți mai bine. Nu uitați, v-am spus că se poate folosi conjuncția dar se poate și elimina. Poate să facă borș, el poate să facă borș, ea poate să facă borș. Sau, dar poate să facă borș. Deci se folosește foarte mult la persoana a treia singular. Da? Primul exemplu, ai auzit că Ion s-a apucat din nou de cântat la acordeon? Poate să facă borș, nu mă interesează. Asta ar fi un exemplu, da? Primul exemplu. Următorul exemplu, Maria zice că nu mai vine la petrecere. Poate să facă borș. Poate să facă borș, noi tot ne distrăm. Adică, indiferent ce se întâmplă, noi tot o să ne distrăm. O să vă dau și al treilea exemplu. Șeful zice că ne taie din salarii. Ok, poate să facă borș. Eu oricum îmi dau demisia. Adică, indiferent ce face șeful, eu tot așa o să fac, o să îmi dau demisia. Și această expresie, deci prima expresie despre care vorbesc astăzi, are un ton colocvial și poate părea și nepoliticoasă în anumite contexte, mai ales contexte formale, sau dacă este cumva folosită cu persoane care sunt așa mai sensibile. Deci atenție puțin la expresia asta. Depinde de context și persoana cu care vorbești. Și se folosește cel mai bine între prieteni sau contexte informale. Ăsta ar fi sfatul meu pentru voi când auziți această expresie sau vreți să folosiți această expresie. A doua expresie despre care am mai vorbit în podcastul meu, face 13-14.
Nu știu dacă se folosește în altă zonă a României, dar aici se folosește des, face 13-14, este o expresie idiomatică, bineînțeles românească, care se folosește atât în Moldova, dar cred că și în Republica Moldova și înseamnă că cineva se agită așa degeaba, se agită inutil, exagerează sau se plânge excesiv, face tărăboi sau dramă sau se plânge în mod excesiv fără un motiv serios ori cu scopul de a atrage atenția. A face tărăboi, adică a face scandal. Ceva foarte mare. Avem expresii echivalente, cum ar fi a face o tragedie din nimic, deci este sinonimul ăsta, sau se dă peste cap degeaba, o altă expresie, a face tămbălău, a face scandal, a face o dramă, se agită ca peștele pe uscat. Deci toate aceste expresii sunt sinonime expresiei face 13-14 sau face 13-14. Se folosește 13-14, forma prescurtată acestor numerale. Întrebare: de ce 13-14? Bună întrebare! Și eu mi-am pus întrebarea asta, pentru că expresia asta nu este neapărat ceva legat de matematică, deci nu are o explicație matematică exactă, ci este mai degrabă un joc de sunet și o exagerare numerică. Se crede că vine din ideea că 13-14 sunt niște numere consecutive, apropiate, da? Și repetiția lor face 13-14 ar sugera o agitație continuă, în mișcare, da? Ca și cum cineva se dă de la 13 la 14, adică cumva că se zbate, da? Sau se învârte într-un cerc, se agită foarte mult și se zăpăcește singur. Expresia face 13-14 poate fi asociată și cu o expresie populară, da? Din vechime, și am găsit forma nu mai face atâtea 13-14 că nu e sfârșitul lumii. Ar putea avea origine în expresia asta mai veche și asta înseamnă, expresia asta ar fi un fel de a spune că nu mai face atâtea figuri că nu e cazul, da? A face figuri, adică avea pretenții. O să vă dau și câteva exemple. Vă rog să vă ascultați și episodul audio, pentru că am mai vorbit despre expresia asta, face 13-14. Primul exemplu, i-am zis că întârzi 5 minute și a început să plângă și să țipe. Ei, lasă că face 13-14 pentru nimic. Adică face scandal pentru un nimic. Face tărăboi. Se agită degeaba. Efectiv. Da? O să merg mai departe la al doilea exemplu. Nu i-au spus nu i-au răspuns la mesaj și a făcut 13-14 de parcă s-a terminat lumea. Exagerează rău. Asta înseamnă, da? Următorul exemplu, al treilea exemplu, am zis că nu merg la munte cu ei și au început să facă 13-14. Zici că le-am refuzat o moștenire. Da, este vorba de o exagerare. A o lua, nu neapărat a o lua razna, cât a exagera, a se agita foarte mult. Ok? Mai departe, a treia expresie, mă duc la magazin la o porție de gură cască. Da, expresia asta am auzit-o des pe aici prin Moldova și bineînțeles că este una colocvială.
Este o expresie care are umor, este o expresie cu autoironie, se folosește mult în Moldova, dar cred că o înțeleg toți românii. Nu sunt sigură de aia dacă aveți contact cu alte zone ale României, vă rog frumos să scrieți în comentariu dacă și la voi se folosește această expresie. Această expresie practic înseamnă mă duc să mă uit, mă duc la magazin, da? Să fac cumpărături, mă duc să mă uit, nu neapărat să cumpăr ceva. Adică persoana care folosește expresia asta, mă duc să iau o porție de gură cască, se duce la magazin sau în altă parte doar ca să se uite, din curiozitate. Se plictisește sau vrea să mai vadă lumea, dar nu neapărat are un scop precis sau real. Care ar fi explicația acestei expresii? Când ești gură cască, atenție, se scrie cu liniuță la mijloc și gură cască este un termen colocvial pentru cineva care se uită fără rost, se holbează, pierde vremea privind sau stă cu gura căscată, adesea la ceva ce poate că nu-l privește sau nu-l interesează direct. Da? Deci se face referire la o reacție fizică a corpului. A deschide gura, da? O porție se folosește, bineînțeles, ironic, ca și cum ar fi vorba despre un meniu sau un serviciu sau ceva de genul ăsta, un serviciu pe care tu îl comanzi, ca și cum mai fi la restaurant sau ceva, da? O porție, puțin, da? Un meniu. Prin urmare, expresia aceasta creează o imagine amuzantă, ca și cum uitatul ăsta degeaba, cu ghilimele, a se uita degeaba, ar fi ceva ce poți comanda sau consuma în mod regulat. Expresia, cum am spus, este una colocvială. Am auzit-o de multe ori când se face referire la faptul că mă duc undeva la un magazin cu haine, cu mâncare, da? Mă duc la o porție de gură cască, așa, și puteți să o folosiți dacă vreți. O să vă dau și câteva exemple. Primul exemplu. Ce faci? Ești și tu în oraș? Da, mă duc până la mall la o porție de gură cască, n-am bani, dar mă uit și eu. Ce înseamnă? Adică financiar nu stau foarte bine, dar pur și simplu îmi arunc o privire. Asta înseamnă. Mă uit superficial să văd dacă este ceva interesant. Da? Chiar dacă nu am bani, dar măcar mi-am făcut o idee, ceva de genul, da? Da, se poate folosi atunci când economic nu stăm foarte bine. Al doilea exemplu, ai nevoie de ceva de la magazin? Nu, mă duc doar la o porție de gură cască, poate prin niște reduceri. Deci, iarăși, e vorba de o persoană care nu neapărat vrea să cumpere ceva din magazin, ci e curioasă, poate sunt ceva reduceri și atunci pe viitor poate o să cumpăr sau o să împrumut niște bani sau o să îi spun și prietenei mele despre reducere. Exemplul al treilea, ce ai făcut toată ziua? Păi m-am plimbat prin centru, am luat o porție de gură cască prin vitrine să mai treacă timpul. Da? Deci pur și simplu m-am uitat, nu neapărat am și cumpărat ceva. Vitrinele sunt geamurile din exterior ale unui magazin. Tu mergi pe trotuar și vezi, treci pe lângă niște vitrine, da? Sunt geamurile magazinului unde sunt expuse haine, dacă e magazin de haine. Prin urmare, se folosește în limbajul colocvial, are o tentă umoristică și se potrivește foarte bine în dialoguri informale, mai ales între prieteni. Dragii mei, 3 expresii pe care e posibil să le auziți dacă locuiți în zona Moldovei sau dacă aveți prieteni din Moldova, expresii pe care le puteți auzi în dialoguri. De exemplu, vă uitați la un serial, să spunem, da?
pe YouTube sau alte canale, nu știu, la televizor, vedeți că cineva folosește expresia asta și sper să vă ajute și să înțelegeți mai bine acum ce înseamnă ce înseamnă toate aceste trei expresii. În cazul în care simțiți că deja ați înțeles ce înseamnă aceste expresii și aveți control asupra lor, felicitări, puteți să le și folosiți în contexte relevante. Atenție, este bine să folosim o expresie atunci când simțim că avem control și înțelegem chiar foarte bine și unde anume s-ar potrivi o expresie. Da? 3 expresii moldovenești în episodul de astăzi. Mulțumesc că mă urmăriți, că mă susțineți, vă urez o zi excelentă și ne vedem data viitoare. Numai bine! Pa, pa!